Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Q-Link și astăzi vom face episodul 1 din seria noastră de Q&A. Sper să mă aud destul de bine. Deci hai să începem cu întrebările care le-au lăsat abonații. Vom începe cu de la cele mai vechi până la cele mai noi. Păi hai să începem. Prima întrebare vine de la Anonymous, care întreabă ce jocuri îți plac. Păi, cred că vă dați seama din moment ce pe canalul meu apare Unturned, Minecraft și We're Happy Few. Deci Unturned, Minecraft și We're Happy Few îmi plac. Bun, hai să trecem la următoarea întrebare. Următoarea întrebare vine de la Cristi George, care acesta ne pune vreo 3 întrebări. Păi, prima întrebare este așa. 1. Vei face o serie de The Lab? Păi, da, o să fac o serie de The Lab, ok. A doua întrebare. Cum te cheamă? Păi, în realitate mă cheamă Gabriel. Ok. Păi, hai să trecem și la a treia întrebare, care tot de la Cristi George. Când o să mai postez We're Happy Few? Păi, aici am o mică problemă cu seria de We're Happy Few, pentru că am filmat episodul 2, dar l-am pierdut. Da, l-am șters din greșeală și o să încerc să mi-l recuperez și dacă mi-l recuperez o să apară cât mai curând episodul de We're Happy Few. Episodul 2. Bun. Și ultimele două întrebări care vin de la The Ghost Effect întreabă așa. Câți ani ai? Păi am mai spus și în episodul 1 de Q&A, am 11 ani. Și a doua întrebare, cum te cheamă în realitate? Păi am mai spus asta, mă cheamă Gabriel și gata, atât cu întrebări, nu mai am absolut nicio întrebare. Da, nu mai sunt întrebări. Păi, eu am fost Link și v-am lăsat. Hai, pa!